În jurul fiecărei linii electrice aeriene sau post de transformare există o zonă în care sunt stabilite restricții cu privire la accesul persoanelor și efectuarea lucrărilor. Aceasta reprezintă zona de protecție a liniei electrice aeriene sau a postului de transformare. Și are rolul de a preveni cazurile de electrocutări sau șoc electric. Conform regulamentului privind zonele de protecție a rețelelor electrice, pentru posturile de transformare 10/04 kV cu racord aerian, zona de protecție constituie 10 metri de la fiecare latură a perimetrului acestuia. Pentru liniile electrice aeriene 10 kV cu conductoare neizolate, zona de protecție constituie 10 metri de la conductoarele marginale în ambele părți. Pentru linia electrică aeriană 0,4 kV cu conductoare neizolate, zona de protecție este de 2 metri de la conductoarele marginale în ambele părți. Pentru linia electrică aeriană 0,4 kV cu conductoare izolate, zona de protecție este de 1 metru. În aceste zone este strict interzisă construcția clădirilor rezidențiale sau nerezidențiale. De asemenea, este interzisă deteriorarea construcțiilor aferente liniilor electrice, îngrădirea accesului la acestea, organizarea parcărilor sau terenurilor sportive. Aceste acțiuni nu doar că pot afecta buna funcționare a rețelelor electrice, dar în primul rând prezintă pericol pentru viața și sănătatea oamenilor. Cu toate acestea, în aceste zone pot fi efectuate anumite lucrări cu caracter provizoriu, de exemplu depozitare temporară a unor materiale, însă doar cu acordul operatorului de sistem, proprietar al acestei linii. Astfel, dacă aveți necesitatea de a efectua careva lucrări în zona de protecție ale liniilor electrice, de a lucra cu mecanisme sau autospeciale, solicitați oficial acordul operatorului de sistem, care, conform regulamentului privind zonele de protecție a rețelelor electrice, are obligația de a emite acordul sau refuz argumentat în termen de 5 zile lucrătoare. Acordul va conține informații cu privire la măsurile de securitate care trebuie realizate și respectate, astfel, lucrările vor fi efectuate în condiții de securitate. Este important de a păstra distanța de siguranță până la linia electrică. Apropierea de conductoarele liniilor electrice aeriene cu tensiune mai mare de 10 kV poate duce la șoc electric chiar și fără atingerea acestora. În cazul sesizării unor accidente în cadrul rețelelor electrice, apelează la Serviciul Național Unic pentru apelurile de urgență 112 sau la operatorul de sistem și informează despre pericol. Respectați zonele de protecție a rețelelor electrice pentru siguranța dumneavoastră.